Dar și medic am înțeles că nu ne poate primi în calitate de colegi. Dar în calitate de cetățeni ai acestei țări, domnul ministru ne poate primi? Pentru că facem cereri peste cereri și nu ne primește. Spune că l-a mai primit de 3 ori. Nu, dânsul? Nu, ne-a primit un domn polițist care nu are nicio treabă cu sănătatea, Borcan. Borcan, da. Borcan, un domn polițist. Secretar Borcan, general, da. Domnul Rogobete, care... Foarte interesant, nu știu dacă domnul Simion știe de scrisoarea făcută de domnul Rogobete, adresată Ministerului Sănătății pe vremea doamnei Sorina Pintea. Domnul Rogobete, mâna dreapta lui Alexandru Rafila, care se plângea de sistemul medical și de admiterea în acesta. O să spună secretar de stat. Vă spun. V-am spus pe așa, domnul ministru. Bun, deci legal, asta așa nu are nicio valoare? Nu, nu, să știu. Urmează să primiți răspuns că veți fi primită. Asta se întâmplă când respectăm legea.